Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Skywars. De data aceasta jucăm pe Skywars, nu știu când am fost atent. Oh my god, lag. Why lag? Așa. Perfect. Vreau this, asta, astea două. Așa, bun, bunuț. Aici cască, bun. De-asta. De-asta, de ce mă impresie că o să vină unul acum de la cu Fly. Sau teleportation sau cum eu zice. Și vine și-mi direct. Deci am așa o impresie. Știți acel moment. Hai să-mi bag ce armura. Așa, la care prechen mergem. La prechenul ăla. Așa. Haideți că mergem acum. Și la acest domn. Pentru a-i da rectul. Da, și încă o dată vă zic, scuzați dacă o să fie delay între între sunet și videoclip. Pentru că nu știu, sincer, chiar nu știu ce are. Bă, te bag în pizda, mătii. Hai, fă, ha. Mare greșeală faci dacă vii ca prost încoace. Wow, ce ai făcut tu? Îl trecut să fac și podul. Și să că tot te bat. Înțeleg că tot te bat? Și cu podul făcut? Bă, tot bravo. You're so fucked up, mate! GG. Pa. GG. Așa. Bă, ce om, bă. Bă, ce oameni, bă, nimic nu lasă. Să mergem la prieten. Haideți la prietenul ăsta la altul. Și parcă, bă... Cum am putut să prevăd treaba asta? Cum? Cum? Cum să faci așa ceva? Cât prost să fii. Ha. Cât începe? Waiting for players. Bine, mă. Ok, deci... Să vedem ce iese. Și meciul ăsta. Cât am filmat? 2 minute. Ce... Da, și cred că o să facem și o serie de The Walking Dead. Am așa o impresie. Așa. Deci, am uitat să vă zic. Nu ezitați să apăsați și voi acolo un mic buton de like, dacă vreți, așa, să mă susțineți și pe mine. Să fiu și eu un copil fericit. Uitați așa. Pentru acest Steve. Capturat Acilișa. Uitați, pentru că bătâna aia lui, săracul de el, a fost bătut când era mic. Deja mi-e milă de Steve. Haideți, uitați să vedeți ce nick damage și acum. Ați văzut? Nu vă e milă de el? Dați și voi un like. Pentru că pe el like-urile l-ar ajută să trăiască. Haideți, nu fiți nesimțiți. Dați și lui acolo un like. Să se simtă și el Steve iubit. Bă, ce căcat. Nu vedem unde trebuie să cad. Oh, was. Bă, du-te, bă, da ce și-a dat sabia de aer. Haide, prietene. Oh my god, guys. Deci asta cred că e cel mai bun meci. Ia uitați. Ce mai vrei? Sabie de iron? Aoleu, ce mă ajunge la prietenul ăla acolo. Așa. Asta mai luăm și câțiva bulgări așa la mișto. Cobblestone și cred că ne ajunge. Să vedem ce ne iese. Deci dacă iar mai găsesc un țăran de ăsta care dă cu bulgări. Bă, prietenul. Suntem pașnici, da?
Suntem pașnici, da? Bă, ce copil prost. Cum dracu să nu iei chestul ăla de acolo? Bă. Bă. Păi că văd că aruncă unul ceva în mine. Bă, eu vreau cascaule. Mane, nu știu cum să zic de că vreau casca. Hai, vine. Vino dacă ai tupeu. Și să mergem cu ai. Hai. Tu scrii. N-am fost atent. Puh! Deci dracu stau să mă uit. Și mai aș o întrebare. De ce căcat am un cartof? Inventar. What the fuck? De ce căcat să ai un cartof? For fuck's meu. Așa. Oh, perfect. E pe cale de început. Iar te salterizăm popo. Ok. Deci până acum n-am câștigat niciun meci. Suntem buni. Bă. Bă. Te rog eu fără lag. Je don't like lag. Așa. Nu îmi place lagul. Deci cum se face treaba asta? Stați puțin. Gata. Eu practic sunt full dead acum. Așa, chestia asta e bună. Chestia asta e bună. Da. Deci te rog să-mi spui că măcar aici este un fucking stone sword. Oh, bun. Da, și direct stone sword am eu. Așa, excelent, Dumitru. Așa. Ăsta și cu ăsta. Perfect. Așa. Asta. Așa, am făcut crafting. Uite așa, haideți băieții. Vreau să văd acum pe cine are sânge. Cine are sânge indic să vină la mine. Oh my god, ce vreau. Vreau buțilul ăla. Băiatul. Ia zi cum face cu buție. Ia zi băiatul cum face cu buție, că-i vreau eu. Ia zi băiatul cum face cu buție, că cam vreau eu. Da, băiatul. Suck it, bitch! What the fuck? What the fuck? Hai, da băieții. Suck it, fraier. Căcat! De ce căcat? De ce căcat mă bag că știu că n-am șanse? De ce? 9 minute. E, uite că mă fac al dracu acum și filmez o jumătate de oră, bă, la mine și stați cât e ceasul. 1. Merge. Încărcător. Bă, la mine și... Deci cum fac treaba asta? Tot ce e aici dau pe jos. Deci nu pot să cred. Așa. Să vedem ce iese. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Deja musai să câștig un meci. Deci dacă câștig un meci, gata. M-am scos pe viață. Bă, gata, vreau să câștig și un meci.
Bă, snowball ăsta îmi trebuie, să știi. Piatra iar îmi trebuie o grămadă piatră. Uite așa. Cake-ul ăsta vreau, dă și chestplate-ul. Bă, deja am lag. Bă, chestplate-ul ăsta e mai bun. Și direct Stone Sword n-am eu. Așa, perfect. Perfect. Așa, chestia asta. Bă, de ce căcat am făcut un furnace? Spuneți-mi și mie, de ce căcat am făcut un furnace? Chestia asta. Bă, asta așa. Bun, perfect. Oh, mersi. Mersi, băiatul, pentru podul deja făcut până pe centru. Și vă dau dracu dacă nu cazi pe mine. Măcar lăsați-mă dracu să ajung pe insulă. Măcar acum puteți să aruncați. Haideți. Oh my fucking god, ce recteaș de-al ăla. Atât am vrut să te uiți în chest. Surprise but sex, bitch! Suck it, fraiere. Așa. De aici nu trebuie nimic. Bă, să nu vină vânzarea. De aici nu trebuie nimic. Bă, pantaloni trebuie. Așa, aici nu trebuie nimic. Parcă aveam cască de aer. Da, buți de aer dacă sunt pe aici. Acele și în centru for the win. Direct goal! Așa. Bă, frate, deci cum se face că nu trebuie nimic de aici? Deci asta cred că e cel mai prost drop ever. Mamă, ce mă ajunge pe băiatul ăla. Prost, nu știu de ce sunt aici. Fraier. Bună, ce sugi? Nu te auzi. Dar prietenul vină încoace. Oh, mai e și VIP al dracu. Bă! Deschise chestul, ce căcat? Ce căcat fac? Deschid chestul. De ce căcat? De ce? Ce pizda mă faci, mă? Ce pizda mă? Du-te, bă! Nu pot să cred. E băga mea și cât e un ceasul ăla. Așa. Deci cât avem? 13 minute, mai merge. Deci până nu câștig un meci, nu mă las. Deci ascultați-mă, până nu câștig un meci, eu nu mă las. Haide să batem din coarne. What? Mooncaster. What? Ne, nu zic, nu mai zic nimic. Mamă, 9 secunde, 8. Haide. Așa, excelent. Chestia asta îmi trebuie. Bă. Știi ceva? Fă. Deschide, fă. Deci nu spune să mi-a picat net. Chestia asta îmi trebuie, chestia asta îmi trebuie. Asta îmi trebuie. Bă, și ăștia ar trebui. Bună, ce faci? Mă auzi? Sabie, bun. Bă, și o cască și de asta îmi trebuie. Așa, bun.
Merge și așa. Bună. Oh, mersi băiatul. Mersi for the win. Mersi băjatul. Mersi de tunel, acum să-ți dau rectul. Ce zici tu? Ce zici tu? Te așa sexy să-ți dau ție rectul? Deci vă dau o strategie aici, dacă vreți să faceți cât de cât se dați cât de cât rectul. Hai, dar du-te în pizda, mă. A, du-te, frate, în pizda, mă. Bine că ești tu full aer. Bine că ești tu full aer. Te drecu. Oh, mersi. What? Mă împinge ăla. De-aia cu te împingi de mult. Da, stea. Hai, dă-mă cu jos. De ce eram sigur că se întâmplă treaba asta? Da, deci scuzați-mă că vorbesc în șoaptă uneori, dar pe curând, mai pe scurt. Deci asta e ultimul mici, pentru că deja mi s-a luat. Deci n-am câștigat niciunul și filmăm de 17 minute, for fuck's sake. De ce? Bine că nici nu sunt eu mare profesionist să joc. Așa, bine, depinde acum și de iteme pe care spică. Nu știu ce zice, să facem o serie de The Walking Dead? Să văd dacă îmi filmează bine telefonul. 25, 24, 23, 22, 21, 20, ei. Iată să picăm cu... Oh, roșu for the win. Fraiere, you will die. Așa. Baci. Da, scuzați. Pardon. Chestii. O, te împizda, mă, tine. Uite așa. Bă, sincer să fiu. Sunt mult succesul ăsta. De aici de sus, ăsta chiar m-am mulțumit. Așa. Da, și parcă fac direct sabie, nu-mi da. Pe cât de la pariu. Dacă mi-au dat acum 6. Și ar fi trebuit acum să dăm Carlson. Că eu de-l nu stau să fac. Lava bucket, mângân. Lava bucket bun și ăla. Mâncărică. Așa. Bă, măcar am stău să-mi fac. Crafting table, așa. Ok. Who wants to die? Hai, please, please, please. Oh my gosh. Ce aim am avut. Haide, ia-l încăpătână. Haide. Oh, ce rect. Adică pot să lip. Aha, bravo, frate. Ești bun.
13 pieces, motivă. Așa, bravo, GG. You're so good. Aha, GG, easy, man. Am luat prost restul. Oh, prietenul, hello. Hello, băiatul. Ia zi Hello Kitty, ia zi. Stai stai măcar să facem măsuri de siguranță aici. Da, frate. Hai, safe. I'm safe now. Suck it, frate. Hai. Ce faci? Trebuie să fii dobitoc să iei primul. Primul și mereu rectul. Hai, vino încoa. You're so fucked up, bro. Gata, bro, mersi. Serios. Serios. Diamond helmet. Bun. Bun, și ăsta? Așa. Chestia asta. Bă, hai. Pe care mă undeva să vină? Hai, cine vrea să vină la mine? Dă bătaie pe gratis. Doar cine vrea, nu sunt obligați. Haideți. Unde ești, mă, babuile? Oh my fucking god. Și cum dracu trebuie să dă până jos acolo? Cum trebuie să-l dau eu pe la jos de acolo? Explicați-mi. Cum căcat îl dau eu pe la jos? Explicați-mi. Cum îl dau eu pe la jos de acolo? De ce căcat ți-ai face un dita mai turul și te-ai pune în el? What the fuck? De ce ți-ai face un dita mai turul și te-ai pune în el, for fuck's sake? Mamă. Dacă reușeam să prind un snowball de la ca lumea de acolo. Mamă, ce snowball aș prinde. E cu tactică la mine. Și cum căcat trebuie să dau până jos de acolo? Și te pomenești că nu mai e nimeni acolo. Și că m-am dus degeaba ca prostul până acolo. Nu, deci eu nu pricep cum trebuie să-l dau până la jos acolo. Oh, mersi, my friend. My friend. Come on. Come here, my friend. Come here. Bă, deștepți. Deci ăsta de câte ori? Așa, de două locuri. 1, 2, și de aici o să încep eu. Așa. Acum chit că mor. Chit că știi, oricum închid episodul deoarece ne-a lungit prea mult. Și cu tardați de ăștia n-aveți ce juca. Bă, stai puțin. Aveam puțin. Stai măcar să iau ceva ce mai mult. Să nu-mi dea ăsta rectul. Că mai găsesc prostănași ăștia.
Vin după și că GG Easy. Și ei stăteau acolo și ascundeau. Hai frate, mă lași. Și mi-a dat și GG Easy. Știi ceva? Știi că e GG Easy. Hai frate. Dacă vezi GG Easy, vină încoa. Hai, hai la mine. Hai. Bă. Nu spune că nu e. Ce dracu mai e? Nu să puțin, cine mai e? Nu mă? What the fuck? Bă. Stai o țără, că nu-i chiar așa. Oh my fucking god. Acel moment în care realizez că te pim ca prostul. Da. Așa, vreau aici și ceva mâncare. Așa. Perfect. Stai puțin, de ce ăla e pe insula aia? Trebuie să fac drum până la el. Hai că nu murim. Așa, mâncăm vreo două de-astea, te și tu al dracu. Ce faci, mă, acolo? Doamne, ce bine pare că am găleata aia de lavă. E bine măcar că am găleata aia de lavă. Acum vin și îți dau GG Easy. O, și pun lava acolo. Hai acolo. Mă spune cum care decât tu mai ești. Așa, bravo, bravo. Fă un căcat ăsta. Să știi că te salvează, dar nu mai auzi. Hai. Fă căcaturi de astea, că să știi că te salvezi. Și acum ar fi tare să-mi dau eu fail. Să mă împingă până pe ăsta. Deci dacă nici meciul ăsta nu-l câștig, cât am filmat. No, nici n-am filmat o jumătate de oră, știți? Nu pot să cred. Deci dacă nu să mă bată pe împălăul ăsta, îl pun episodul, așa cum e el. Pentru că eu nu mai pot să mai filmez. Că trebuie să plec. Hai mă, pămpălăule, hai, hai, vino încoace, fă tu greșeala asta. Fă tu mare greșeală. Hai mă, te Cristelnița, mă, fă tu, gata, GG, pa. Pa. Da, fraților, și cam atât și cu episodul ăsta. Știu că a fost ceva mai lung, dar sper că v-a plăcut. Nu uitați de like, share, subscribe. Eu am fost Andrei și până data viitoare. Pa, pa!